Sunt cel mai fericit tată din întreaga lume. Mă întâlnesc cu fata mea și tată îmi spune: stăm de vorbă, facem glume și ne simțim bine. Cât de mult s-a atașat fata mea de mine. Dar mă macină durerea, inima îmi frânge când pleacă de lângă mine. Începe și plânge, se întoarce și mă ia în brațe cu ochii în lacrimi. Și atunci eu simt că sufăr ca Iisus în patim. Nu mă gândeam niciodată să se întâmple așa, să fiu atât de aproape de fetița mea. Mă sună noaptea târziu că nu are somn, să-mi spună că mă iubește, pe-urmă nici eu nu mai dorm. Dar mă macină durerea, inima îmi frânge când pleacă de lângă mine. Începe și plânge, se întoarce și mă ia în brațe cu ochii în lacrimi. Și atunci eu simt că sufăr ca Iisus în patim.